Salut! Am zis să intru să vorbesc și eu puțin cu voi astăzi și să vă spun și eu neața, deși nu mai e chiar dimineața, acum e chiar un pic așa, vreo 12 la prânz. Dar mă rog, ați văzut, v-am luat cu noi la micul dejun. Am fost să mâncăm la un restaurant super fain, ceva vegan, sănătos, something, ceva deosebit pe aici prin zonă. Și, mă rog, a fost super bun micul dejun și am fost foarte plăcut surprins să vedem că a venit primăvara, efectiv de ieri pe azi s-a încălzit super bine afară. Și eu chiar am fost luată puțin așa pe nepregătite pentru că nu mă așteptam, ați văzut dimineața mi și cu hăinuța de leopard și chiar mi-a fost cald, așa că acum am luat hăinuța de piele. Yes, în sfârșit pot să o scot în oraș. Și așa că am zis să ies puțin prin oraș să mă plimb. Alex, bineînțeles, nu a mai avut chef să iasă, deja prea mult pentru el. Și am zis să vă iau cu mine cu ocazia asta, mergem puțin prin centru, nu știu, eventual poate la o librărie să-mi iau vreo carte sau pe la vreun magazin de cosmetice, vedem noi. Hei, ce faceți? Am zis să fac o pauză din preumblatul meu prin oraș și să mă văd puțin cu voi, să vorbim un pic. După cum ați văzut, v-am luat cu mine prin magazine. Am fost într-o zonă a Amsterdamului care mi-e place foarte mult, se numește The Negen-Straatjes, adică cele 9 străduțe practic, și e plină de tot felul de buticuri drăguțe și magazine vintage și cofetării și cafenele super simpatice. Și bineînțeles că nu am putut să mă abțin, ați văzut și voi că am intrat la un magazin de vintage, sigur că mi-am cumpărat de acolo ceva.
După aia m-am oprit la Coffee Company, care e una dintre cafenelele mele preferate, mă rog, e un lanț de cafenele de aici. Am băut o cafea și acum, da, mă mai plimb puțin prin oraș. Cred că o să mă întorc în curând spre casă, pentru că totuși se lasă frigul de acum. Dar sper că v-a plăcut ceea ce v-am arătat și acum mergem acasă, mai filmăm pe săptămâna viitoare chestii de-astea domestice. Și bun, mă aud cu voi în curând. Pa! Am ajuns și eu acasă, m-am schimbat, m-am îmbrăcat înapoi în hărățele mele comode și acum stau și un pic să mă odihnesc. După cum ați văzut, am făcut și un mic popas la Dunkin' Donuts la Central Station, pentru că, gogoș, de ce nu? Și ce vreau acum să vă arăt este ceea ce mi-am cumpărat de la Episode. Episode este un magazin vintage din Amsterdam, ei au ceva rețea, sunt mai multe magazine în oraș, s-ar putea să fie și în alte orașe din Olanda. Am găsit ceva super fain și sunt, bineînțeles, foarte bucuroasă că uitați. Bine, acum nu știu cât vedeți fix acum, dar o să o îmbrac și o să vă arăt cum vine. Ceea ce mi-a plăcut super mult la ea este culoarea, în primul rând, adică uitați-vă și voi ce albastru frumos, un albastru ceruleu, mai spune. În magazin m-am uitat în primul rând să fie în stare bună, că asta m-a interesat cel mai mult. Și când am ajuns acasă, bineînțeles, m-am apucat să mă uit un pic să văd cum a fost făcută, pentru că mă interesa să văd din ce perioadă este. Normal, eram super curioasă. Și uitându-mă eu la toate detaliile, am ajuns la concluzia că este o rochiță de pe la sfârșitul anilor 30, începutul anilor 40, cam așa am datat-o eu. Scurt să vă spun și cum am făcut asta, în caz că poate vă interesează și pe voi, poate faceți shopping în magazinele vintage sau sunteți pasionați de așa ceva. În primul și în primul rând, ce a fost un indiciu super mare e fermoarul. Fermoarul cu dinții metalici, care în general a fost folosit înainte de anii 60. De asemenea, m-am uitat la plasamentul fermoarului. Este, după cum vedeți aici, pe lateral. Și stilul acesta de fermoar se folosea foarte mult până în anii 40, cam începând cu anii 50 încolo, s-au preferat fermoarele pe spate. Și în plus la ce m-am mai uitat pentru a mă ajuta cu datarea au fost, evident, cusăturile pe dinăuntru, pentru că ăsta e un indiciu în general foarte bun. Și se vede că nu sunt acele cusături făcute în masă și nu sunt acele cusături perfecte, făcute la mașină, în mod clar sunt făcute de mână. Și acest stil de încheiere a tivului, să spunem așa, cum vedeți aici, este un stil care se practica foarte mult înainte de anii 50. Și sigur faptul că nu are căptușeală, pentru că din câte rețin eu, căptușelile la rochi au fost incluse cam după anii 60, mijlocul anilor 60, cam așa. Până atunci femeile purtau furou. Sigur, este și silueta și ăsta este primul indiciu după care vă puteți lua când încercați să datați o haină pe care o cumpărați. Evident, siluetele pot fi replicate, de aceea trebuie să ne uităm și mai în detaliu, dar aceasta este o siluetă absolut tipică pentru perioada sfârșitul anilor 30 și începutul 40. Tivul vine destul de jos, deci o rochie relativ lunguțe și acele lungimi modeste erau exact preferate în acea perioadă. Are și puțin, nu e umflată la umeri, că nu are pernițe, dar din croială stă puțin mai accentuată în zona umerilor, ceea ce se prefera în anii 40. Și sigur și acest guleraș este tot tipic acelei perioade. Și acum că v-am arătat și rochița asta, cred că mă voi duce să fac un duș, să mă spăl pe cap și în afară de asta altceva nu mai fac astăzi, deci va fi o după-amiază lipsită de evenimente din alte puncte de vedere. Cred că a fost un weekend destul de plin și de acum ne vom odihni și noi și ne vom bucura de această după-amiază de duminică. Și sper că v-a făcut și vouă plăcere să mă urmăriți în acest vlog. Mie, ca de obicei, mi-a făcut super mare plăcere să îmi împart acest weekend cu voi și să vă arăt cât de cât ce facem noi în weekend, cum ar arăta, să spunem, o zi sau 2 zile de relaxare și, mă rog, timp liber pentru noi. Și da, sper că mă veți urmări și în videoclipurile viitoare.